Salutare și bine v-am găsit la un nou podcast Pro și Contra. Eu sunt David, gazda acestui podcast, un podcast cu și despre românii din UK și nu numai. Invitata din această seară este o femeie deosebită cu o poveste impresionantă, dar să ne oprim cu vorbăria și mai bine să o lăsăm pe ea să ne povestească. Briana, ai cuvântul. Îți mulțumesc din suflet pentru invitație și sunt recunoscătoare că sunt aici în această zi și am putut da curs invitației tale. Am puține emoții, nu pot să spun că nu am, dar cred că discuția din această seară va fi o discuție constructivă și vom aduce un plus așa în comunitatea noastră. Sper. Îți mulțumesc că ai acceptat invitația mea. Cred că inclusiv ție ți-am spus de podcastul meu de dinainte să înceapă. Te-am pus pe lista de invitați Da, și așa cred că este. ți-am menționat lucrul ăsta. Și inițial aveam în plan să vin la tine să filmăm, că n-aveam un studio atunci, dar acum am Da, reușit. așa este. Cred că sunt vreo 2-3 luni în urmă Da, câteva luni. și atunci îmi spusese că poate vin la tine să filmăm sau după aia am văzut că ai început să filmezi podcastul la Madi, la ea la locație și după aia am văzut că ai făcut așa un decor superb, chiar arată foarte frumos aici la Mulțumesc. tine și sunt mândră că sunt aici alături de tine. Mulțumesc, apreciez, mă simt măgulit de vorbele frumoase. Da, avem un logo foarte frumos făcut de Vlad. Avem aceste panouri faine primite de la Ștefan, un prieten de-ai noștri, pe care la momentul potrivit o să-l introduc, nu vreau momentan. Dar da, în sfârșit e gata și sunt foarte recunoscător pentru toți cei care s-au implicat în acest proiect. Așa este, pentru că este important ca și comunitatea și cei cu care ai colaborat și tu în trecut și mai ales că este vorba despre un proiect frumos, cu siguranță ai să vezi că se vor alătura ție foarte multe persoane care, nu știu, în comunitatea noastră este așa un vibe să aduci comunitatea mai aproape și asta mi-aș dori să văd și mai mult. Da, să știi că spre surprinderea ta și a mea și a tuturor, în mare parte, cei care m-au ajutat cel mai mult cu proiectul ăsta sunt persoane pe care nu le-am cunoscut, Ok. le-am scris, i-am văzut ce fac, am văzut cu ce se ocupă și i-am scris, uite, vreau să fac chestia asta, ai putea? Și majoritatea, adică toți mi-au zis da de la început și eu îi scriam lui Iulian și la grupul nostru de prieteni, scriam acolo, bă, nu cred, uite, mi-au răspuns din prima, încă, sincer, nu credeam, dar uite că m-au surprins. Da, așa Chiar, este. De multe ori, persoanele care nu le cunoaștem sau chiar nu avem impresia că ne-ar putea ajuta, chiar ele ne surprind și într-un mod plăcut. da. Hai să intrăm un pic în pâine. Așa. Cel mai bine cred că ar fi să te prezinți puțin, pentru cei ce nu te cunosc. Numele meu este Bogdana Daniela Amaximoae, dar toată familia și prietenii mi-au spus Briana. Acolo este o poveste în spatele Cu numelui. ocazia asta am aflat și eu că nu te cheamă Briana. În act oficial nu. În act oficial sunt Bogdana Daniela Amaximoae. Povestea Brianei este un pic mai... se duce undeva înainte de a mă naște eu, dar nu o să intru prea multe detalii aici. Dar venind în UK, asta în UK în 2004. Deci sunt foarte mulți ani de atunci de când am venit eu în UK. Ok, dar hai să mergem mai în spate, la Petrușani. Da, sunt originară din Petroșani, Hunedoara, mândră că sunt o petroșăneancă, venită în UK din 2004, mă reîntorc cu mare drag la Petroșani de câte ori am ocazia, în vacanțe cu copiii iubesc Muntele Parâng, Cu iubesc... toții de acolo, iubim Parângul. Da. Sunt atașat, bine, nu doar de locul nostru de Petroșani, pentru că eu am fost și adoptată, să zic așa, în ghilimele adoptată, m-am căsătorit cu un ieșean. Și atunci noi ne împărțim vacanțele și mersul în România, traversând Am România înțeles. de la vest la est, cu mare drag.
Dar eu, originară, sunt de acasă, de la Petroșani. La mine e mai ușor, că noi amândoi suntem de la Petrila. Vecini acolo, Pentru cine nu știe, suntem la 5 km de la 5 Petroșani. kilometri. Practic, suntem din aceeași zonă. Aceeași zonă, Hunedoara, Petroșani, Da. Valea Jiului. Valea Toată Jiului. lumea, dacă cineva întreabă, de unde ești? Valea Jiului. Și E mai atunci, simplu. și a doua întrebare vine, părinții tăi au fost mineri? Nu, n-au lucrat la mine, nici tata, nici din partea, nu, n-au fost mineri. La tine e bună întrebarea, la mine e altfel. E Și numai de la Murlan. Guță. Am avut și eu Nu, la întrebări. mine mă întreba lumea, și de la Guță, de acolo, nu? Da, și eu am avut întrebări. Eu chiar am fost în clasă în generală cu unul din... Din frații lui. Da. Am înțeles. Bun, cum te-ai hotărât să vin în UK? În Aici, UK aici v-ați cunoscut sau erați căsătoriți când ați venit? Nu, eu cu soțul meu m-am cunoscut în 2010. Ne-am cunoscut aici, ok, eu aici. eram deja aici și el venise, dar a fost întâmplarea să ne cunoaștem aici în UK. Aici ne-am cunoscut, aici ne-am căsătorit, aici am avut cei 3 copii pe care avem împreună, aici am botezat, aici, adică viața noastră este în UK. În UK, viața de familie. Viața de familie este în UK. Când am venit eu în 2004, am venit împins de sistemul din România. Când termini o facultate de istoria religiilor, când ai niște studii superioare și terminate cu o notă destul de mare, mai aveam câteva sutimi de 10 și dai o titularizare și la acea titularizare, la fel, nu mai știu exact nota exactă de titularizare, dar este foarte aproape de 10 și ți se dă post în Vaslui, tu aplicând pe un post didactic pe raza județului. și pe raza, eu am dat la București, pentru că aveam nota și studiile să fiu la București, dar nu m-ar fi deranjat măcar să mă dai la Deva sau local în județul de care aparțin, m-ai trimis direct în Vaslui. A fost o mare dezamăgire, multe contestații, sistemul corupt în care acolo mi s-a explicat dacă nu se dă o anumită cotă, sumă de bani, un plic acolo rezonabil, cum pot să am eu așa tupeu să vin să fac o contestație. Bineînțeles că în momentul ăla mi-am zis că eu voi pleca din România și am plecat. Am plecat, cu toate că în Petroșani am lucrat la Radio Parâng, radioul nostru local, televiziunea Parâng, o echipă extraordinară. Atunci era director Poliopol, domnul Poliopol. nu cred că îi cunosc. Da, e o echipă, sunt așa, ce a construit acum este Ionuț Drăgotesc, ei au reintitulat acum tot trustul acolo și pe lângă asta lucram voluntar, chiar dacă în acea perioadă în România, chiar și acum voluntariat se face prea puțin, lucram voluntar și ajutam, nu știu dacă tu cunoști, jos la Ninoasa și jos în Iscroni, este un orfelinat de copii, la orfelinat. Și mergeam și pe Trila în Taia, sau nu știu cum se mai numește în partea cealaltă, unde era azilul de bătrâni. Brăteanu, exact, acolo. Făceam voluntariat și acolo la voluntariat, mai ales acolo la Căminul de Copii, veneau în ajutor, ba americani, ba englezi și mergeam translator. Ok. Și te descurcai bine cu limba. Da. Și explicându-le și întrebându-mă de ce nu sunt pe un post de profesor, am avut ghinionul, să spun așa, a sistemului nostru corupt. Mi-au propus, nu ai vrea să vii să lucrezi în UK, în Londra? Și nu am stat să mă gândesc de Grupul de oameni care veneau la orfelinat acolo și la azil, ei ți-au propus? Da. Ei mi-au propus, ei m-au ajutat cu viza,
pentru că Era greu atunci. era în Da. 2004, era greu să vii, să lucrezi, să ai un contract de muncă, multe acte, a trebuit să meargă drumuri de București, să-ți poți lua vize, o groază de acte. Și cred că și acum este greu să iei o viză. S-a întors înapoi Da, ne-am roata. întors. Îți pare rău că, cumva, că nu ai putut să profesezi în România? Sau, privind în urmă acum, privind ce ai realizat în UK, îți mai pare rău că n-ai profesat în România? Cu toată sinceritatea o să zic că da. Am momente în care îmi spun și mă gândesc și mă duc înapoi ce aș fi vrut să fac, ce școală aș fi vrut să fac, cum aș fi vrut ce profesor aș fi vrut să fiu, aș fi vrut să schimb mentalități, aș fi vrut să schimb multe în sistemul nostru educațional, dar ca să mă întorc acum, mi-ar fi foarte greu. Sistemul nostru, din păcate, educațional din România, nu că nu mai este ce a fost, este mai rău ca înainte. Este mai rău, da. Este mult mai rău. Ne putem uita doar în statisticile lor, efectiv, cum este rata de a trece un examen, dar până la urmă școala și sistemul educațional nu este doar despre materii, ce învățăm, ce scriem și examene, este ceea ce se promovează și cum sunt educați acei copii și ce ies de pe băncile școlilor. Da, dar asta tu ai învățat cel mai mult și ai experimentat-o lucrând aici. Da, așa este. Dacă ai fi stat în România, poate că, nu știu, poate că te-ai fi plafonat ca restul profesorilor, știi, și mergeai, predai. Cu siguranță. Să treacă, că sunt foarte puțini profesori care chiar le pasă și încearcă să încurajeze elevii să facă o anumită chestie. Pentru că la majoritatea te duci, te ascultă la materia lor și atât. Dar nu te încurajează, de exemplu, dacă, de exemplu, un copil e foarte bun într-o chestie, în România nu e încurajat să facă chestia aia, știi? Din păcate, așa este. Măcar, ok, nu ești bun la matematică, dar ești bun la franceză. Ajută-l, frate, să devină, nu știu, nu profesor de franceză, dar să facă traduceri în franceză, să, nu știu, știi, gen să profeseze în limba franceză, dacă lui place franceza. Ok, nu-l omorâ cu matematica, cu alte, cu fizică, cu din alea. Așa dacă este. Vezi că... Curriculum în România este foarte încărcat de materii care nu și-au rostul. Exact, nu și-au rostul, da. Nu își găsesc locul pe viitorul acelor copii. De exemplu, aici, în sistemul educațional în UK, când ei ajung în anul 9-10 deja, spre anul 11, ei trebuie deja să aibă o direcție, ce vor să facă. Și atunci ei se vor axa doar pe acel ce vor să facă. Nu sunt încărcați de atâtea materii care nu sunt în favoarea lor. Pe când în România foarte multe materii sunt în defavoarea lor și nu se promovează o educație sănătoasă, care să le aducă acea mentalitate încât să nu-și mai dorească să plece din România. Din păcate, eu speram că se va opri acest val de a mai pleca din România, tineretul, de a mai pleca din România și noi deja, eu cel puțin, noi și soțul meu și prietenii pe care avem, suntem deja next level, trecuți spre 40 de ani, peste 40 de ani majoritatea suntem și noi ne gândim, ne-ar place să ne întoarcem acasă, avem fiecare o casă, un apartament, mai avem familii, ne-am dorit să mergem să facem o schimbare, să facem ceva, avem prieteni care s-au reîntors în România, unii au reușit, unii s-au reîntors, din păcate. Dar de ce s-au reîntors? S-au reîntors exact din acest motiv. Pentru că educația în școli nu este la nivelul care este în UK, pentru că sistemul de sănătate este dezastruos și corupția. Corupția. În privința asta nu s-a schimbat absolut nimic. Cred că pentru a treia oară, în al treilea podcast, o să menționez un prieten care, la fel, s-a mutat în România după mulți ani de Anglia. El m-a dus pe mine aici. Okay. A dezvoltat un business care de câteva sute de mii de lire în România și efectiv nu-l ajută nimeni acolo. Toți îi bagă bețe în roate.
în continuare și e pe cont propriu, efectiv e pe cont propriu și deși ar trebui să fie ajutat inclusiv de stat acolo, nu-l ajută nimeni. Și au și zis să nu te prind că vii la licitații, la chestii, că el are fermă de vaci Angus și eu zis să-ți otrăvim vacile, știi, adică și atunci omul efectiv trebuie să se descurce cu pășuni singur, din banii lui, deși s-ar cuveni, știi, Da, am cum e în auzit și eu domeniul ăsta. destul de multe povești, știm și noi Și din el propriile... tot îmi zice, hai acasă să muncim împreună, că noi am muncit foarte mult împreună și ne înțelegem foarte bine și parcă nu mă atrage nimic ca să mai merg acasă. În Da. afară de familie, parcă mi-e greu să mă duc în România, știi? Ah, Deși îmi doresc, tot zic în capul meu, la fiecare Și 2 ani noi zic, în 2 ani cred că mă duc în România, în 2 ani cred că mă duc în România. Să știi că și eu cu soțul meu am avut, când copiii erau mai mici, să zic așa, un 6-7 ani în urmă, aveam acolo un zbucium, noi în relația noastră, care ne întoarcem, nu ne întoarcem, ce facem. El își dorea foarte mult să se reîntoarcă, eu nu, pentru că știam sistemul și mai mult nu-mi doream și eram foarte speriată, să spun că ăsta este cuvântul, și prin prisma sănătății mele, care la acel moment era mult mai degradantă decât este în ziua de astăzi. Și am avut și experiențe din familie cu tatăl meu, cu sănătatea, și am văzut sistemul din România, chiar într-un institut care se consideră de top din țară și nu. Și asta este motivul pentru care ulterior împreună am decis că ne vom crește și educa și construi familia în continuare aici în UK. Da. Cu Iulian povesteam săptămâna trecută că mama lui a trecut printr-o experiență negativă și la fel era distrus, zicea, bă, e incredibil, în România e dezastru în spitale. Bun, că tot să nu intrăm pe partea asta, o să revenim la partea cu spitalele și cu toate astea. Dacă tot am fost pe partea de educație, deși aici am scris-o chiar la final, dar am intrat pe partea asta, am povestit noi puțin despre copii și cum am putea să includem copiii în comunitate, mai ales cei de vârsta de 12-17 ani, că e un gap mare aici. Este un gap enorm. Și o să spun cam de unde începe acest gap. Noi venim din România, dintr-un alt sistem, am fost crescuți în alt stil, în alt mod, și ne trezim că ne cresc copiii și ajung la o vârstă în care fac tranziția de la primary school la secondary school și sunt foarte limitați. În ce sens mă refer limitați? Sunt limitați în a avea contact cu alți copii, sunt limitați în a avea o comunitate extinsă. Dacă în România vedem că și copiii și după școală se pot vedea afară, se văd în parcuri, sunt diferite activități pe care le fac, pe când aici singura activitate pe care o au majoritatea adolescenților după ce termină orele și ajung acasă: PlayStation, tablete, telefoane, social media. Și lucrând cu copii și văzând și comunitatea și văzând și mame care au zbucium cu copiii, acolo este un gap foarte mare. Și cred că noi trebuie un pic să ne adaptăm lor. Eu observ asta și în casă la mine. Și ce crezi tu că noi ca părinți, acum zic și eu că sunt părinte, chiar dacă ai mei sunt mici, noi ca părinți, ce am putea face noi ca să-i ajutăm pe ei? Pentru că începând cu vârsta adolescenței, copiii nu mai ascultă de părinți. Copiii se ghidează și se bazează pe anturajul, ei își fac anturaje la școală, dar poate nu-s bune, știi? Și ei atunci nu o să asculte de tine. Dacă prietenul lui cel mai bun îi zice fă un lucru, el îl face că vrea să fie cool, vrea să fie bine văzut de ceilalți copii. El nu o să asculte de tine ca părinte, că toți am trecut prin perioada asta de adolescență, de la, nu știu,
12-13 ani până către majorat încolo. Așa Și este. atunci ce am putea face noi concret? Cum am putea să-i ajutăm? Să devenim prietenii lor, înaintea prietenilor pe care își fac în afara casei noastre. Noi, ca părinți, ajungem să ne înstrăinăm de ei foarte mult. Am observat asta stând de vorbă cu foarte multe și femei, paciente care îmi sunt și au copii deja, au trecut de primary school, sunt chiar trecuți către universitate și s-a produs o ruptură cumva. Exact așa mi-o și exemplifică, că nu mai știu ce să mă fac. Și atunci caută la mine așa un fel de ghidaj și încerc să le explic că noi, ca părinți, trebuie să ne ghidăm și să ne orientăm în a le oferi iubire și să încercăm să înțelegem prin prisma nevoilor lor. Și asta nu o putem face doar ascultându-i, ori urmărind ce nevoi au ei efectiv și ca părinți, în primul rând, trebuie să-i și ghidăm ce anturaj au. Noi este de datoria noastră, în momentul când un adolescent de 14-16 ani îți spune că pleacă, unde pleacă, cu cine pleacă, este totuși de datoria noastră, chiar dacă trăim vremuri moderne, vremuri în care ar trebui să fie mai mare libertate, să nu-i mai constrângem atât de mult, totuși, cu blândețe și iubire, am putea să ne apropiem mai mult și observând nevoile lor, putem introduce foarte ușor în viața lor activitățile. Într-adevăr, foarte mai ales în vremurile pe care le trăim, joburile, stresul cotidian, lipsurile, pentru că și toate s-au scumpit și nevoile sunt mult, mult mai ridicate, dar totuși noi ca părinți, dacă uităm de nevoile lor și de ceea ce au efectiv ei nevoie, nu putem face decât să mărim groapa dintre noi și copiii noștri, viitorii adulți. Și crezi că stresul, jobul și toate lucrurile astea, cumva noi punem o povară și pe ei? Da. Și atunci cumva se produce gapul ăsta de care vorbești. Da, pentru că eu am observat și stând de vorbă și cu alți tineri, dar inclusiv și cu băiatul meu, care împlinește 14 ani, el deja îmi zice, mulțumesc, la fel, îmi zice, eu mă gândesc că ce job aș putea să-mi iau pe vară, ce aș putea să fac bani? Și eu îl întreb, dar de ce ai tu nevoie de bani? Nu-ți lipsește nimic? Chiar... nu știu, poate ar trebui să fac și eu ceva mai mult. Adică au deja preocupările astea. Și de ce au preocupările astea foarte mult? Pentru că social media, din nou, au tot felul de influenceri, au tot felul de personaje care încearcă să le inducă lucruri. O viață perfectă, dar scumpe. Exact. Și le desenează așa un perfect picture, un tablou minunat în care, de fapt, noi avem și eu și soțul meu discuții cu ei și le explicăm că tot ce văd ei pe social media este fake. Adică nu este nimic acolo adevărat. Trebuie să facă diferența între lucrurile care sunt reale, palpabile și lucrurile care îți dau doar o stare de moment, de plăcere, de euforie, care trec. Și toate lucrurile astea care sunt promovate în viața copiilor noștri nu sunt chiar sănătoase, pentru că toate aceste lucruri care se răsfrâng asupra lor duc spre boli mentale. Și n-ai să fii surprins când îți spun că sunt un număr covârșitor de copii care deja au tot felul de sindromuri metabolice, ADHD, sunt foarte multe boli mentale. Sunt cauzate de lipsa de neiubire, neatenție, efectiv părinți care își abandonează copiii emoțional. Ok. Iar abandonul emoțional este mai dureros decât dacă nu ar avea cu ce să se încalce sau ce să mănânce. Și acolo este problema. Dar asta se vede pe termen lung, cumva un pic. Nu se vede neapărat pe termen scurt. Să știi că sunt semne. Uite, o să-ți dau un exemplu.
ai o mașină, da? Mhm. Și în bord ai, când, de exemplu, ai nevoie să schimbi uleiul sau, nu știu, un bec, ceva, îți apare în bord un beculeț. Astăzi mi s-a aprins mie. Ok. Ei, să știi, ei, să știi că așa sunt și la copiii noștri și nu doar, și în viața de cu zi cu Ok. zi și a Ei își adulților. trag niște semnale de alarmă. Ei ne trag semnale de alarmă tot Mhm. timpul. Doar că noi, cum spuneam și mai devreme, nu le mai observăm, pentru că suntem atât de acaparați în viața de zi cu zi, în stresul nostru personal și în problemele noastre emoționale pe care de multe ori nici noi nu mai știm cum să le gestionăm. Venim de la muncă nervoși, obosiți, nu știm cât mai repede să scăpăm de copii, să-i punem la nani, să le spunem gata, nu mai ai internet, le luăm toate gadgeturile și credem că cu asta rezolvăm tot. Să știi că și eu fac greșeala asta de Păi, multe ori. știi ce mi se pare amuzant acum, în asta, că noi vorbim despre copii, Da. dar totul e despre noi ca părinți. Exact, exact. Știi? De fapt, copiii, ei sunt la vârsta și în timpul în care ei pot fi modelați. Dar noi deja suntem cumva modelați și greu să schimbăm unele lucruri. Ce încurajezi tu părinții să facă concret? Adică, cum poți să-l ajuți să nu mai vină obosit de la muncă? Că n-ai cum. Omul vine stresat. E foarte greu să-ți lași problemele Ușă. la ușă și să intri... Deși de multe ori, mie mi s-a întâmplat, mai ales cel puțin de când au fost cu Noah, efectiv veneam distrus acasă și faza, știi, când le lași la ușă, efectiv încercam să le las la ușă și când intram pe ușă încercam să-mi iau O gură de aer. cu totul, știi, să intru cu un alt vibe, știi, Da. ca să nu vin cu poverile mele, știi? Și chiar la propriu am făcut lucrul ăsta. Cum putem să ajutăm părinții în cazul ăsta? Ce le recomanzi lor să facă concret? În primul rând, dacă văd că au un struggle foarte mare, adică un zbucium foarte mare și observă că relația dintre ei și adolescenții lor se deteriorează, să ceară ajutor. Sunt foarte multe organizații care le pot oferi acest ajutor, acest ghidaj. Organizații românești? Sau... O să spun cu toată sinceritatea, românești sunt foarte puține, nu au pregătirea necesară anume doar pe acest domeniu, dar în schimb sunt destul de multe organizații în UK, englezești, care pot să îi ajute, dar până să ajungi la o organizație, primul loc în care tu poți să ceri ajutor este școala. O instituție de învățământ în care ei sunt, pentru că în școală, orice școală din UK, că este de la primary, că este secondary, că este universitate, au psiholog, au oameni pregătiți în a gestiona aceste probleme. Și oferindu-le consiliere și suport, poți să aibă rezultate bune. Dar și părinții, eu le-aș recomanda din tot sufletul meu să se conecteze cu ei, efectiv să ia la o plimbare. În loc să stăm de vor, să stăm în casă, la un televizor sau ce, ia-i și scoate afară. Eu văd la soțul meu. Eu, prin prisma sănătății mele, am zile în care poate nu mă ridic de pe canapea. În schimb, soțul meu, chiar dacă vine obosit, chiar dacă știe că greutățile noastre sunt cum sunt, îi ia cu bicicleta, jumătate de oră, o oră, se deconectează, ies afară, dar nu spun că se întâmplă în fiecare zi, dar când și el și observăm că deja este prea mult, să zic așa, deconectarea lor, se fac lucrurile astea și ieșim în natură cu ei, facem ieșiri cât de multe, stăm la masă în fiecare seară. Noi nu stăm la masă să mâncăm în fața televizorului sau nu, ne conectăm stând la masă, ne povestim cum a fost ziua, nu ne așezăm la masă fără să spunem o rugăciune, pentru că și alt aspect important este deconectarea și de Dumnezeu. Am observat că, mai ales în școlile primare, școli care sunt de stat, nu școli catolice, religia este
o materie, nu ceva în care să fie o bază a copiilor și prin care să își înceapă ei ziua și să aibă o conducere a sufletului lor. Ei, în școlile catolice sau în școlile, cum este și băiatul nostru, Church of England, da, acolo este, încep ziua cu rugăciune, Și la cele au, evreiești, da, iarăși. da, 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 și la alte confesiuni Mhm. dacă copiii sunt în acele instituții. Dar nu o să vorbesc despre alte nații sau alte. Eu o să vorbesc strict de noi, ca români. Ca români, Noi, da. ca români, în sufletul nostru și noi, cum suntem creștini. Nu, când spun creștini, suntem creștini. Nu o să spun aici ce confesiune. Putem fi orice fel de confesiune, dar suntem creștini. Da. Și am uitat acest aspect. Am uitat că suntem creștini, am uitat să transmitem copiilor noștri acest aspect, pentru că prin Dumnezeu se fac toate. Să știi că când eu am început să vorbesc foarte mult despre acest subiect, am fost întrebată, au trimise mesaje, tot felul de: ești pocăită, Brian, te-ai făcut pocăită. Lumea nu înțelege ce înseamnă să fii pocăită, în primul rând. Orice religie, să zic așa, din România, că ești catolic, că ești ortodox, că ești penticostal, baptist, cu toții trebuie să ne pocăim. Asta spun pentru că lumea nu înțelege ce înseamnă pocăință. Nu. Pocăința este nu prin ce religie reprezinți sau ai fost crescut și ai fost educat. Nu religia ne reprezintă. Ne reprezintă pocăința sufletului și ceea ce transmitem copiilor noștri. Să știi că cunosc familii creștine din România care sunt aici de atâția ani, dar copiilor nu știu nici măcar Tatăl nostru, care este la orice confesiune am fi, este aceeași rugăciune. E aceeași rugăciune, da. Și da. Și eu l-am învățat pe Noa, cred că de la vârsta cam de la 3 ani zice aceeași rugăciune. Avem rugăciunea noastră pe care l-am învățat de mic să o spună și chiar de cel mai multe ori și acum când în România mă sună seara Mădălina să zic rugăciunea cu el, de multe ori când pică la somn mai repede zice, o zis-o cu mine, că o zis-o repede, știi, câteodată o zice Bravo repede de să el. scape, da. Da, asta este pentru că și eu și în terapia care o fac cu pacientele mele, le spun: dar la Dumnezeu vă mai gândiți? Nu spun să se mai roage sau să aducă o apropiere, și să știi că în ședințele de 1 la 1 pe care le fac cu ele, aduc și acest aspect. Ok. Și este foarte important conectarea cu ei, cu blândețe, iubire, să-L aducem pe Dumnezeu mai mult în viața copiilor noștri și când nu îi observăm rătăciți, să stăm cu ei, să povestim, să le arătăm că suntem alături de ei, că iubim orice ar fi, ce greutăți experimentează ei, să aibă deschiderea să ne spună nouă. Noi suntem primii lor prieteni. Asta mi-aș dori ca părinții, mai ales cei care sunt aici în UK, cu siguranță o să ne audă și cei din țară, dar cei care noi suntem aici în UK, noi am plecat din România de atâția ani, ne-am schimbat, am evoluat, cel puțin așa tind să cred, dar mesajul meu ăsta ar fi: conectați-vă cu ei, apropiați-vă de copiii voștri cu iubire. Nu spun că nu o fac. Cunosc familii frumoase care așa și-au crescut copiii, Dar în iubire, întotdeauna este loc de mai bine și mai mult. Da, și iar dacă acele familii fac acel lucru, să fie model. Adică spread the word. Arătați și celorlalți că se poate. Sau dacă știți o familie care are nevoie de ajutor și știți o familie că se chinuie, poate tatăl nu are un job, poate mama nu are și ea la fel o posibilitate să meargă la muncă pentru că are un copil mai mic sau 2 mai mici, întindeți-le o mână de ajutor. Acolo este comunitatea, acolo este nevoie, apropierea. Nu doar, lasă că
nu-i nimic, ce cred eu așa ceva, las că sigur iau beneficii cât sacul. Să știți că nu este așa. Da. Din Și... păcate, experiența cu familia de la Leeds, Ok. nu o să intrăm în subiectul ăsta Nu. acum, dar am văzut că au fost înapoiați copiii. Da, Sună da, bine, au nu fost sună bine. returnați Au fost returnați familiei familiei extinse, da. și scriau acolo tot români de-ai noștri, pe grupuri, au venit beneficiile acasă, au venit. Oh, da, deci nu, este foarte urât. trist, este... Cu toate că tatăl copiilor a demonstrat că el muncește într-o fabrică, adică nu e ca și cum cerșește sau chestii, știi? Adică omul are un job stabil. Da? Acolo nu știu Nu exact ce am observat pe social media, ce am urmărit ca la fel ca toată lumea, nu am fost implicată, nu știu. Le-am făcut o invitație la podcast, dar n-am primit niciun răspuns momentan. Tot mi se zice că... Îți dai seama, oamenii dau trec un prin răspuns. atâtea Da, și nu, eu îi înțeleg. este greu să vii chiar din nou, pentru că ai văzut, au fost probabil asaltați de atâtea. Da, de fel și fel de asociații, oameni, televiziune. Da. Deci, Da, au fost o presiune imensă pe ei. eu mă bucur totuși că și-au recăpătat copiii și sper ca și judecătorii, probabil acesta este doar un hop, mai urmează, încă investigația nu este gata. În momentul când intri în vizorul social services, adică vizorul, nu, când intri în investigația lor... Ești sub observație în permanență. Da, și bine, toată lumea se sperie de serviciile sociale, dar dacă tu colaborezi cu ei și tu îți vezi doar interesul copilului tău și ei observă lucrul ăsta. Probabil și familia, dacă ne vorbim de engleză, nu au avut probabil un ajutor real acolo, un translator corespunzător. Am înțeles de la, poate îl știi tu pe Samir. Da. Am povestit cu el zilele astea un pic mai îndeaproape. Nu am avut ocazia să vorbesc cu el sau să mă cunosc chiar personal dar știu cine este, știu din Am ce... vorbit puțin cu Samir, că el a fost și el acolo și zicea că au fost multe lacune de traducere între ei și autorități, între familie și autorități, și din cauza asta s-a și ajuns la lucruri mai grave un pic acolo. Aici îl cred, pentru că minoritățile au limbajul lor și felul lor de a se exprima, iar când tu ca traducător nu traduci pe limba lor să înțeleagă, deci tu dacă îi spui aceiași termeni mot-a-mot pe care îi traduci, oamenii nu o să înțeleagă și o să le fie teamă să se deschidă. Mai ales dacă au și un traducător care, să zic așa, le arată că e de partea de serviciu social și nu le oferă sprijinul ăla, măcar un pic de empatie, ăsta e cuvântul, empatie, nu le arăți un pic de empatie, bineînțeles că oamenii se sperie, au frici, e normal, e vorba despre copii. Cine nu s-ar speria, nu? Ia să ne bată nouă la ușă serviciu. Nici nu pot să-mi imaginez așa ceva. Îți dai seama, adică sunt niște frici pe care te termină, adică oamenii o să aibă nevoie de ajutor. Te consumi numai când vezi ce se întâmplă la alții. Da, deci nu, ești afectat, adică eu la un moment dat văzusem la știri și am zis eu nu mă mai pot uita, era prea trist, te îngreunează emoțional și eu de-aia nu mă uit la știri. Eu nu pot să mă uit la știri, în afară de fotbal nu mă uit la nimic la televizor. Îi mai dăm drumul, mai am așa scăpări, dar am momente în care chiar nu dăm drumul mai bine pun un film cu copiii, fac altceva, iau și citesc ale mele, stau și scriu foarte mult, deci facem, dar da. Bun, aș vrea să facem un pic tranziția de la educație, de la tot ce am discutat până acum, dar că tot nu aș vrea să încheiem subiectul educație, pentru că Alina Georgiana de la Casa cu Cărți, dacă sper să nu greșesc, casacucărți.co.uk a decis să se alăture proiectului meu. Oh, ce frumos! Felicitări! Și mi-a trimis aici o sumedenie de cărți pe care să le ofer invitațiilor mei. Wow, și frumos. chiar aș vrea să-ți alegi o carte de aici. Am văzut că ai venit și tu cu o carte acolo. O să intrăm și în subiectul ăsta despre ce am adus eu aici. Uite, eu le-am pus un pic așa. Dacă vrei, te invit să-ți alegi o carte pe care vrei să o
Am să fiu foarte sinceră cu tine. Ce a trimis aici Alina, le-am în biblioteca mea, le-am și citit, dar Super! am lipsă una. Cu toată sinceritatea ți-o spun, uite aceasta este. Te rog frumos, uite. Stai, ce scrie aici? Eu n-am apucat să le văd că astăzi au venit. Zic sincer. Biblia echilibrului hormonal. Te rog Da, frumos. este o carte a unui medic specialist de obstetrică-ginecologie și doctor în medicină integrativă. Și urmăream pe Instagram și chiar mi-am dorit foarte mult. Uite, vezi? Zici că așa, universul. Da, wow, mulțumesc! Mulțumim frumos încă o dată, Alina Georgiana de la casacucărți.co.uk. Iulian, știi tu să pui acolo la montaj. Mulțumim frumos încă o dată și mă așteptăm și alți oameni să se alăture proiectului nostru. Te rog frumos, dacă vrei să ne spui despre cartea ta. Este, de fapt, nu este o carte foarte stufoasă, este un ghid de echilibru hormonal. Vedem. Scuze că te întreb. Da. Hai să spunem oamenilor cu ce te ocupi tu. Ok, hai, asta vreau să... Ca să putem să introducem bun, mai bine. Bine. Sunt nutriționist metabolic, specializat pe nutriția oncologică. De ce am ajuns să studiez nutriția metabolică în special și de ce am ajuns să studiez... Și oncologică. Da, de ce am ajuns să studiez, să mă specializez pe și nutriția oncologică? Pentru că sunt supraviețuitoare a unui cancer, glioblastoma, cancer la creier. Am fost diagnosticată cu acest cancer în urmă cu 9 ani. După ce am avut fetița, cel de-al 3-lea copil, fetița noastră, Diana. M-am luat așa un pic emoții. Ia niște apă, te rog. E ok. Și n-am ajuns să studiez chiar imediat, pentru că în momentul când am fost diagnosticată cu cancerul, procesul de vindecare pe care îl credeam eu la acel moment că este benefic pentru mine a fost să fac chimioterapie, nici nu mai știu numărul de runde de chimioterapie pe care le-am făcut, foarte multe, radioterapie, ulterior imunoterapia de susținere. Am trecut prin tot procesul de am pierde părul, am pierde unghiile, a nu mai arăta efectiv a om. Asta în contextul în care aveam 3 copii mici. Wow. Diana avea un an jumătate când am fost diagnosticată. Am trecut prin operații de asemenea. Și am fost și sunt încă sub aripa spitalului Guy's and St. Thomas's în Londra. O echipă extraordinară de medici, dar în tot acest timp am simțit că nu este suficient să fac doar tratamentele convenționale. Crede-mă că am bătut la foarte multe uși, am căutat foarte multe remedii naturale, am căutat foarte mulți specialiști care m-ar putea ajuta să mă vindec. Dar când auzeam acele explicații că dacă vei face ceea ce spun eu, te vindeci, doar dacă faci ce spun eu, te vindeci. Crede-mă că acele lucruri mă trăgeau înapoi. Și chiar soțul meu a căutat foarte multe remedii. Cum auzea de la cineva... Trimitea imediat. Chiar îmi cumpăra medicamente, pastile, ceaiuri. Crede-mă că la un moment dat aveam cutii întregi de ceaiuri, de prafuri, din tot felul de plante macerate.
Și o să spun cu toată sinceritatea că au stat în cutia aceea până au expirat. Pentru că eu nu am fost pregătită să încep efectiv procesul de vindecare. N-ai fost pregătită fizic sau fizic și mental, să zic Fizic așa? și mental, pentru că am crezut foarte mult că eu o să-mi găsesc vindecarea doar prin tratamentele convenționale. Adică eram atât de încrezătoare că chimioterapia, că radioterapia vor avea rezultate, până când am ajuns în ajunul sărbătorilor de Crăciun, înaintea pandemiei, și mi s-a spus că îmi pare rău, nu funcționează nimic și probabil vor mai fi doar câteva luni din viața ta rămase. Asta în condițiile în care ei au insistat. Dacă faci Da, ce îți spunem am noi, făcut. o să trăiești. Deci crede-mă că am făcut toate protocoalele, tot ce înseamnă terapie chimicală, care se administrează pe un cancer de creier, pe un glioblastom. Norocul meu este că am un glioblastom, nu în formă de fluture. Este cumva compact. Asta să vorbesc nu pe termeni medicali. Mi s-a propus o ulterioară operație, dar operația pe care ei mi-au propus-o m-ar fi lăsat cu dizabilitate foarte mare. Mi-au expus o listă întreagă de efecte secundare, cu toate că deja efectele secundare a radioterapiei au apărut foarte repede. M-au diagnosticat cu scleroză multiplă frontală, disfuncție neurologică, fibromalgie, am foarte multe disfuncționalități neurologice, dar astea se datorează radioterapiei. Da, pentru că și ei mi-au spus, astea sunt efectele, și este un cuvânt pe care l-am auzit foarte des, în care în momentul ăsta pentru mine e așa, it's normal. E normal. Dar nu este normal. Și atunci, după acea discuție pe care am avut-o în cabinetul din Guy's Hospital, am ieșit de acolo și atunci am zis, eu am să trăiesc și am să vă arăt că am să trăiesc. După discuția în care ți-a zis că mai ai doar câteva luni de trăit. Da, mi-au expus că you're not gonna get Christmas. Wow, asta înainte de Crăciun. Da, chiar eram în apropierea, nu știu, octombrie, noiembrie și mi-au zis că... Deci, practic, nu ți-au dat mai mult de 2-3 luni. Da. Am ieșit de acolo plângând. Acum câți ani? Înaintea 5 pandemiei, ani? da. Înaintea pandemiei, da. Și am reușit să intru în colaborare cu un grup din America, specializați pe cancer de creier, pe glioblastom. Și acolo foarte multe persoane îmi arătau semne că da, se pot vindeca. Poate nu vindeca, poate nu este cuvântul totalitate vindeca, dar duci o viață normală și a arăta normal, să nu mai arăți a un om bolnav, pentru că oricum și mentalitatea noastră, dacă nu te vede bolnav și în pat, nu arăți bine, nu arăți să... Eu mă bucur să arăt bine, sunt fericită că lumea nu mă vede ca pe un om bolnav și nu mă percepe. Nu pari nici măcar o secundă Mulțumesc. o femeie bolnavă sau care să aibă probleme. Chiar nu vreau și niciodată nu am arătat și nu vreau să arăt și așa. Asta vreau să zic, că nici nu se vede. De câte ori te-am văzut la evenimente sau la târguri sau la diverse activități în comunitatea românească, tot timpul ești un zâmbet. Și... Pentru că asta este și mesajul meu, pozitivitate. Nu putem sta să ne plângem de milă. Nu putem pentru că oricum nimeni nu ne ajută. Exact. Absolut nimeni nu ne ajută. Uite, eu am alături de mine un soț extraordinar. Când spun extraordinar, este extraordinar. Ajutându-mă în tot ceea ce înseamnă casă, copii,
ducându-mă la tratamente, aducându-mă de la tratamente, luându-mă în brațe, ducându-mă la baie, momente în care am avut operații și n-am muncit cu lunile. Nimeni nu ne știe lucrurile astea. Nimeni nu ne întreabă, da, voi Și cum... nici nu te întreabă nimeni, asta Nu. o să zic. Probabil pentru că am găsit apoi unele... dar voi aveți beneficii, sigur. Am să spun și public, am doar un PIB de 735 de lire. Adică pensia, cum ar veni aici în UK. Ăsta este tot beneficiul meu. Din partea mea să fie cât mai mare. Nu, eu sper și îmi doresc din tot sufletul că să nu mai am nevoie nici de acest beneficiu. Îmi doresc foarte mult ca singură să mă duc spre vindecare. Nimeni nu ne vindecă. Să știi că anul acesta am făcut niște conștientizări foarte mari. Am ajuns să cer și eu ajutor pe partea emoțională. Lucrez în continuare cu femei excepționale, cu terapeuți excepționali, care mi-au întins o mână de ajutor, care au ajuns să mă facă să înțeleg că undeva în creierul meu este un general și un soldat care se opun cu tărie spre vindecarea mea. Înțeleg. Deci până la urmă chiar și tu care ajuți atâtea persoane, Da. le încurajezi sau prin prisma a ceea ce faci tu, Da, la rândul tău ai nevoie de practic cumva cam același lucru, nu? da. Și o să mă întorc puțin Te rog. în spatele poveștii. Acela a fost momentul în care pentru mine am zis ok, dacă am bătut atâția medici la uși, inclusiv în România, adică oameni foarte pregătiți și profesorul Dulcan și foarte, foarte mulți profesori, am trimis tot dosarul meu la ei, același răspuns l-am primit, ne pare rău, ești în stadiu terminal, nu te putem ajuta. Credința în bunul Dumnezeu și credința în mine că eu vreau să mă fac bine, nu mai pot să depind de corpul acesta și de starea în care eram, m-au determinat încât să spun ok, eu o să învăț să mă vindec. Și ce am putut să fac? Decât să mă înscriu la King's College și să încep să studiez. Și ai început să studiezi Am nutriție, studiat, pentru că toate au legătură, toate cancerurile noastre au legătură directă cu alimentație. cu alimentația și emoțiile noastre. Dar dacă alimentația noastră este defectuoasă, inclusiv emoțiile noastre sunt defectuoase, pentru că tot ceea ce procesăm noi se transformă în hormoni. Hormoni care, dacă nu se secretă, și nu secretă în primul rând corpul nostru, hormonii necesar stării noastre de bine, ne îmbolnăvim. Și studiind, am terminat, mi-am luat diplomele, am avut norocul, eu pot să spun că am avut norocul cu pandemia, pentru că majoritatea cursurilor le-am făcut doar online, am putut să mă conectez pe perioada pandemiei și cu familia, copiii, am făcut homeschooling cu ei în fiecare zi. Crede-mă că la început era un pic cu... Soțul zicea, îi trezeam, îi îmbrăcam în uniformă, deci era ca la școală. Soțul la un moment dat a zis, mami, totuși alți copii, alți copii nici nu fac nimic. Deci și-am documentat fiecare zi, am postat pe Facebook cu lecțiile cu ei, fotografii, video, adică la mine a fost, toată pandemia de lockdown a fost școală. Le-a prins bine, să știi că nu am rămas Și pentru copii și pentru tine școală. Și pentru mine, inclusiv soțul. Adică ne-am implicat împreună, a făcut matematică cu ei, au făcut tot felul de activități, s-au apucat și au făcut și videouri funny în casă, care soțul meu s-a ales și cu un Inger, dar probabil am să-ți trimit acel video, este foarte funny. Și am să spun, probabil, nu cred că am spus-o la foarte multă lume, în perioada pandemiei, pe mine m-au pus, să zic așa, într-un lockdown diferit, pentru că m-au pus ca persoană vulnerabilă și m-au pus în shielding, așa s-a numit atunci perioada aia. Ce înseamnă? Efectiv, primeam câte un crate mare de alimente în fața ușii,
Nu puteam călători, pentru că eram în programul de shielding și le apăream lor în database. Dar ceea ce este foarte interesant, că pe perioada pandemiei și a shielding-ului nu mi-au oferit niciun tratament oncologic. Ei de fapt au oprit tratamentul oncologic către mine aproape un an de zile. De ce? Nu au considerat că este mult mai periculos să iau virusul în spitalele lor mergând la tratament și m-au pus în acel program de shielding în care nu mi-au oferit niciun tratament oncologic. Pentru că erai mult mai vulnerabilă. În privința lor. Dar îți spun că eu în acea perioadă m-am simțit foarte bine pentru că am făcut lucrurile alternative pe care oricum eu deja le începusem să le fac voluntar sau involuntar, dar pe perioada pandemiei, după ce am început să și studiez, să-mi iau și acreditările, am făcut foarte multe schimbări și am încercat foarte multe lucruri. Am avut perioade de veganism extrem. Când spun veganism extrem, este veganism extrem. Am avut perioade în care am făcut 2 posturi de apă de 21 de zile. 21 de zile nu am mâncat absolut nimic, am băut doar apă. Am trecut și toate fazele astea. Este un băiat în America, nu știu cum îl cheamă, îmi scapă numele lui. Tot l-am urmărit pe YouTube. Ok. Și el încurajează și el foarte mult postul. Crede-mă că am trecut prin toate fazele de medicină integrativă. Am făcut, cred că dacă stau să povestesc acum cu tine, nu ne oprim până dimineață. Iulian bagă cardurile. Sunt foarte, foarte multe lucruri pe care eu le-am făcut personal, lucruri pe care la unele persoane cu care eu lucrez acum, care au cancer, diferite cancere, le recomand și nu le recomand. Cumva ai făcut un fel de experiment pe tine? Eu am căutat vindecarea. Ok. Adică eu am vrut să văd ce funcționează la mine, ce nu funcționează, cum pot să mă aduc la un nivel optim de sănătate a mea, adică nivel optim încât să nu ajung într-un scaun de rotile, să nu ajung imobilizată sau chiar la mai rău pat. să mori. Nu, că practic asta ți-au zis ei de la început. Dar și asta cu moartea, până la urmă toți ne ducem în casa Domnului. Până la urmă toți ne întoarcem acasă la Tatăl Ceresc. Nu e o teamă asta de moarte. Teama mea nu este teama de moarte. Teama mea a fost, mai ales în acea perioadă, să nu ajung povară familiei mele, a copiilor mei și a soțului meu. Pentru că am avut momente în care am fost povară. Și nu este ușor să fii în punctul acela când te simți neputincios și o povară, chiar dacă nici soțul, nici familia, nici cei apropiați nu m-au făcut să simt că aș fi o povară. Dar crede-mă că în interiorul persoanei care se confruntă cu o boală cronică sunt lupte grele. Eu cel mai recent am avut piciorul rupt și m-am simțit foarte neputincios. Sunt multe chestii și același lucru mă măcina numai cu piciorul rupt. Îi zicea Mădăline, ce rău îmi pare că nu pot să fug după copii pe aici, nu pot să merg. Deși eram acasă și ea trebuia să le facă pe toate, știi? Trebuia să fac și mâncare și cu copiii. Eu efectiv stăteam imobilizat aici în fotoliu, că n-aveam ce să fac altceva, cu piciorul, știi? Așa este. Sunt foarte multe lucruri de care mi sunt dor și nu le mai pot face, cum este condusul mașinii. Mi-este dor să mă urc la volan, să mă duc să iau copiii, să mă duc să mă plimb. Nu se mai poate. Sunt multe aspecte la care am renunțat, dar în altă ordine de idei am îmbunătățit pe altă parte. Și am învățat să mă adaptez, să fac lucrurile în ritmul meu, în ritmul familiei mele. Copiii au primit tot timpul suport, copiii mei știu... Să pui preț pe lucrurile altfel. Da. Copiii noștri știu despre mine în fiecare clipă, fiecare tratament pe care l-am făcut. Gândește-te că ei mergeau cu mine când făceam radioterapia și la radio nu au fost pentru că nu intrau acolo, dar la chimioterapie efectiv le mai puneau un pat lângă ei, lângă patul meu, pe ei, să stea lângă mine când îmi făceam infuzia de 4-5 ore și ei stăteau acolo, se jucau, adormeau, veneau și hrăneau asistenții. Nu a fost ușor. Spre norocul meu, fetița cel puțin nu și-aduce aminte.
Era mai mică și nu-și aduce absolut nimic aminte. Băiatul meu cel mare, da. Super. Băiatul meu cel mare a avut și suport, a avut nevoie de suport emoțional, școala i-a oferit acel suport emoțional, uh, preotul și al liceului acum, dacă este nevoie, pentru că în urmă cu 3-4, nici nu mai știu, Doamne, am avut altă operație și a avut nevoie, a fost chiar înaintea examenelor și a fost un pic copleșit și având o nouă operație, a trebuit să îi se ofere un pic mai mult sprijin emoțional. Ai niște copii foarte puternici Mulțumesc! și consider că voi ca părinți ați contribuit la lucrul ăsta și țin să vă felicit că, în primul rând, e și meritul vostru, pentru că ei sunt atât de puternici prin toate experiențele prin care ați trecut. Cumva Dar i-ați pregătit i-am prin... pregătit și Da. pregătim în continuare, pentru că până la urmă viața nu este așa ușoară, viața nu este doar ceea ce este dincolo de ecranul de unui telefon sau ce se promovează pe social media. Viața este plină de greutăți, oricând te poți îmbolnăvi și oricând poți să ai orice alt fel de necaz, îți poți pierde jobul, nu mai poți să ai un venit constant și atunci ce faci? Dar ei știu că singura lor vindecare și scăpare este întoarcerea spre Bunul Dumnezeu. Știu că cum eu mi-am pus încrederea în Bunul Dumnezeu și am învățat să prețuiesc viața, pentru că de asta și am dezvoltat ceea ce am studiat eu mai mult de atât. Adică mi-am deschis un cabinet care se numește Precious Life. Viața este prețioasă. Mi-am dorit, când am deschis cabinetul și mi-am luat acreditarea, să-l fi făcut un cabinet fizic, să vină pacienții la mine, dar, din păcate, nu s-a concretizat lucrul ăsta, iar în momentul de față nici nu mai îmi doresc, pentru că funcționează așa de bine în online. Da, mă văd cu multe din pacientele mele și personal, chiar unele din ele vin la mine acasă sau ne vedem în diferite locuri, dar funcționează foarte bine online, pentru că și laboratoarele la care le trimit să-și facă analizele, tot funcționează online, îți vin acasă eșantioanele și tot ce ai pentru a-și face analizele, adică funcționează foarte, foarte bine online. Și atunci cabinetul meu nutrițional se numește Precious Life. Viața este prețioasă. Foarte frumos. Mulțumesc. Teodora Stoica, că ziceam că eu mă uit la fotbal, e fata directorului sportiv de la Steaua. Ok. Chiar recent am citit, pentru că citesc sportul, era un articol dedicat ei. Ok. Da, în sport, deși n-are treaba cu sportul. Practic tatăl ei. Da. Dar ea a trecut și ea prin ceva cancer, ceva probleme și chiar am scris lucrul ăsta, deci a fost diagnosticată cu cancer, nu știu exact ce formă sau unde și cum, dar zicea în felul următor: cancerul a fost o binecuvântare pentru viața mea. La început pare cel mai rău lucru și încet, încet îți dai seama că e o binecuvântare. Și ea aici zicea că a început să pună preț mai mult pe lucruri, a început să pună preț mai mult pe viață, a început să pună preț mai mult pe lucrurile mărunte, pe plimbări, pe familie, pe lucruri de genul. În contextul ăsta au spus ea lucrul ăsta. La fel... Inclusiv partea cu credința. Da, la fel pe asta pun și eu accentul. Adică nu punem accentul pe lucrurile materiale. Nu ne interesează să avem nu știu ce mașini, nu ne interesează să avem nu știu ce proprietăți, nu ne interesează să avem vacanțe prin nu știu ce țări exotice. Noi ne bucurăm dacă reușim să ajungem acasă la familia pe care o mai avem. Eu mai am pe mama, soțul meu mai are pe mama și un frate în România. Eu și sora mea și fratele celălalt a soțul meu sunt aici, în UK. Și singurul lucru care pentru noi este important este să punem baza și accentul pe sufletul nostru. Lucrurile materiale nu sunt atât de importante. Bogăția sufletească este cea mai importantă, pentru că noi, dacă reușim să ne exprimăm și să ajungem
același ritm cu sufletul nostru, ne putem vindeca. Nu pot să vin astăzi în fața ta să zic, da, eu sunt vindecată, nu pot să vin să min lumea să spun, vai, m-am vindecat, am făcut nu știu ce metode, sunt în proces de vindecare, dar vindecarea, ce mesaj aș vrea eu să transmit este, nu credeți că vă va vindeca cineva. Cine vine să vă spună faceți acel lucru că vă veți vindeca este un impostor sau o impostoare care o să vă vrea doar banii, care o să vă aducă într-un stadiu în care efectiv nu veți ști să faceți diferența între realitate și o să se piardă. Am fost și eu în acel punct în care aș fi vrut să cred că cineva îmi promite că mă fac bine, dar când am observat că acel trend se duce din ce în ce mai mult spre a promova doar tot felul de tratamente, da, chestii. da, nu. Până la urmă am zis, ok, voi studia, am studiat, studiez în continuare pentru că nu m-am oprit, chiar îmi doresc să ajung să studiez chiar în România, mi-aș dori să... Era visul meu foarte, foarte mare anul trecut să fi început la Iași, dar din păcate a trebuit să amân acel proces de a studia. Ce ramură anume vrei să... Tot partea de... da, endocrinologie și nutriție. Avem așa buni profesori acolo? Nu sunt profesori, da, dar aș fi vrut să văd cum se studiază în România. Balanță? Da, da. Aș fi vrut să văd cum sunt ajutați oamenii în România, pentru că eu lucrez cu pacienți din România trimiși la mine de alți nutriționiști și cunoștințe din România și vin la mine și le aduc în față altfel de program sau altfel de conștientizare cum să-și găsească propria vindecare. Dar îndrumându-i, făcându-și diferite alte teste, teste de microbiom, teste metabolice, nu așa după ureche, că și nutriția nu se face doar după ureche, că dacă am face acele planuri care sunt specifice și le fac toți fitness instructor sau nu mai zic că sunt acum o groază de companii și o groază de peste noapte nutriționiști care n-au nicio legătură, nu au studiat, nu înțeleg mecanismul de gestionare a emoțiilor, a hormonilor, pentru că tu când faci o chestie în extremitate, pe termen scurt sau lung, vor apărea niște carențe și niște deficiențe greu de reparat. Poți să dai un exemplu, un singur exemplu, așa, care îți vine ție în minte. De exemplu, la ce ai spus acum, că poate să, pe termen lung sau pe termen scurt, poate să apară niște... Poate o chestie pe care o întâlnești tu cel mai frecvent sau care o vezi tu cel mai frecvent. Cel mai frecvent care observ în cabinet la mine, am și domni pacienți, dar am cel mai mult sunt femei, trec prin niște diete recomandate cu tot felul de pastile, tot felul de prafuri, tot felul de ceaiuri, tot felul de combinații pe care pe mine mă uimesc și sunt uimită că oamenii caută acel quick fix. Da. Îl găsesc pentru o perioadă determinată, efectiv o perioadă determinată, își hrănesc un pic creierul cu acel, vai, arăt bine acum, dar nu realizează că în momentul când te-ai oprit în a face acele lucruri și a ingera acele substanțe, pentru că sunt efectiv substanțe, apar dereglări hormonale, apar dereglări a glandelor. Nu doar cea mai comună dereglare, la femei este cunoscută glanda tiroidă, dar nu este doar atât. Glandele suprarenale, inclusiv glandele sexuale, pentru că apar disfuncții, chiar și la femei, pentru că apărând aceste disfuncții, pentru că glandele nu mai produc hormoni,
vedem că apar endometrioza, vedem că apar alte disfuncții hormonale și carențele excesive. Nu mai avem minerale în corp, nu mai avem minerale. Acolo, în primul rând, minerale. Am observat în ultimul timp că foarte multe femei se prezintă cu osteoporoză. Și mă întreabă Briana, dar ce am făcut? Că nu sunt bătrână. Ce? Și am zis, ți-ai demineralizat organismul luând acele substanțe în corpul tău. E foarte trist pentru că văd o mulțime de femei care promovează tot felul de chestii. Nu o să dăm nume acum. Nu. Dar cred că toată lumea, cred că toți suntem bombardați cu tot felul de chestii, bea shake-ul ăsta, bea asta înlocuiește nu știu câte mase. N-are cum să înlocuiască Nu o masă. înlocuiește absolut nimic. Iar această promovare de, nu știu, colagen, proteină, nimeni nu se uită ce conține. Nimeni nu se întreabă. Pentru că dacă este să întoarcem spatele unui recipient de orice fel de proteină, nimeni nu știe să descifreze tot, pentru că nu există nici în tabelul lui Mendeleev. Efectiv. Da. Sunt substanțe acolo care nu le găsești nici în tabelul lui Mendeleev. Și atunci este înfricoșător. Deci, Cum poate să fie lumea de manipulată și cât este acel drive de quick fix și doar de a arăta într-un fel. și de fapt cât de ușor renunțăm la sănătate. Că practic renunț la sănătate. Folosind... Am foarte multe paciente care au trecut prin acele programe de remodelare corporală, cum se numește, tot felul de programe. Oricum, una dintre primele mele întrebări este ce dietă ai ținut și cu ce companie și ce ai folosit. Nu cred că am avut paciente care să nu fi făcut și încercat, dar din păcate procesul de vindecare și de reajustare a organismului este undeva 6 luni, 1 an de zile. Cine spune că vii în cabinetul meu și ai să te vindești și ai să-ți faci reașezarea hormonilor și a organismului mai puțin de 3 luni de zile, este o minciună. Ca să refaci un corp care a trecut prin atâtea maltratări, pentru că efectiv femeile acestea își maltratează corpul interior, pentru că la exterior poate arată foarte bine, dar în interior este o maltratare. Durează procesul de vindecare 1 an de zile, peste 1 an de zile. Am pacientă care am lucrat cu ea săptămânal, 1-1, 1 an de zile. Acum este foarte bine, sunt mândră de ea știe despre cine vorbesc. Felicitări! Și este foarte bine, continuă să fie foarte bine, arată ca o puștoaică de 15-16 ani, pot să spun, și are o vârstă apropiată de 50 de ani. Wow. Dar, da, a dus, toată viața ei a fost doar diete, tot felul de quick fix-uri, până în momentul în care și-a îmbolnăvit ficatul, în extrema în care, da, dar sunt mândră de tine. Felicitări! Mulțumesc! Nu este meritul meu, sincer. Eu doar am ghidat-o. Ai ghidat-o. Tot ceea ce fac cu pacientele mele este ghidaj. Exact așa se numește și cu ceea ce am venit aici să-ți prezint. Vorbim imediat și despre asta. E un ghidaj, dar totuși înseamnă că le-ai motivat bine în continuare, pentru că e foarte ușor să renunți. Și toată lumea se apucă de o chestie, dar nu are constanță și la un moment dat se pierde. Pentru că în momentul când vin la mine în cabinet, le întreb care este motivul pentru care veniți? Ce vă aduce aici? Iar în momentul când eu aud că sunt doar să arăt bine, că soțul își dorește, nu știu, nici nu colaborez cu ele, îmi pare rău. Exceptând tot felul de produse pe care le promovează diversi oameni,
Sunt un felul de diete pe care le țin oameni. De exemplu, tu ai zis că ai ținut post cu apă, da? Am ținut Îs post cu apă. și în ziua de azi e foarte popular fasting-ul ăsta, cât e de sănătos. Gen, să ai prima masă cât mai târziu, undeva, gen să sari peste micul dejun și să iei, nu știu, pe la 12-1, prima masă și după aia, cumva seara, nu știu, că să fie un interval de 18 ore, parcă între mese. Um, Și încă o chestie, eu am început acum, de Mădălina ai plecat, am început one meal a day. Nu știu cât e ok, de sănătos, ok. dar, sincer să fiu, un pic au început să-și pună, cum să zic, în sensul bun. Pentru că am fost astăzi să mănânc aici la Ok. turci și efectiv n-am putut să mănânc înainte, mâncam toată porția. Abia am mâncat jumătate. Da, pentru că ai intrat în procesul acela în care stomacul, tu nemai dându-i atâta hrană, bineînțeles că intră într-un repaus. Și bineînțeles că tu când vrei să-i dai mai mult, el o să zică nu, că este prea mult și o să refuze. Mhm. Dar pe termen lung nu este sustenabil. Ți-o spun cu toată Nu pe sinceritatea. termen lung, nu vreau pe termen lung. Să știi că și acest fasting este un trend. Efectiv este un trend. Dacă a fost, nu știu, Ducan într-o perioadă sau nu știu ce altfel de keto Keto și tot, da. la fel și fasting este un trend pe care lumea îl adaptează. Eu aș sugera în felul următor. Dacă nu te duci într-un cabinet să apelezi la un nutriționist acreditat, fă pași simpli. Scoate din viața ta tot ceea ce înseamnă fast food, fă mișcare, măcar 10.000 de pași pe zi, hidratează-te corespunzător și nu ai nevoie să te apuci să faci Tot felul de diete și... lucruri. Ok. Fasting-ul, mai ales la femei, nu îl recomand pentru că la noi ca femei sistemul hormonal este diferit de a bărbaților. La bărbați, dacă vedem că fasting funcționează mai repede și își recapătă un tonus, mai ales dacă introduc și sportul în viața lor, dă rezultate, dar la femei fasting-ul nu este O soluție. o soluție pe termen lung. Poate să fie pe o perioadă scurtă de reechilibrare, să ajuți ficatul să intre singur în procesul de detoxifiere, dar apoi reintroducând 3 mese regulate pe zi, este recomandarea mea. În cazul în care este nevoie de suport mai mult pentru că ducem o viață în care mâncăm mult și des sau mult și rar, acolo e problema. Dacă am mâncat câte puțin și mai des, cu pauzele corespunzătoare, 3-4 ore între mese, corpul nostru nu ar mai ajunge să fie într-un exces. Mhm. Dar pe termen lung, pentru femei, fastingul nu este recomandat. Sunt studii ample făcute, chiar și de cei de la Cambridge, chiar și cei de la Harvard din Statele Unite, în care se demonstrează că fastingul, de fapt, nu este atât de Sănătos. sustenabil Ok. pe termen lung. Da, și pot să apară dezechilibre hormonale și mai multe. Ok, aș vrea puțin să ne apropiem de final, dar aș vrea să mai discutăm puțin pe partea asta de calorii, de diete Ok, și după aia chiar la final, dacă vrei, o să ne prezinți cartea. Ca Ok. să nu tot schimbăm subiectul. cu drag. Am văzut câteva întrebări la tine pe pagină când ai spus despre podcast și inclusiv la mine. Spunea aici doamna Ana Halangău, sper că am zis bine, Da. zicea, numărăm caloriile dacă vrem să slăbim, câte, cum, dar dacă vrem să ne menținem greutatea. Asta cu număratul calorilor pentru mine este cu duș întors, la fel. Dacă vrem să avem un slăbit activ și să dăm câteva kilograme așa într-un termen scurt, ne ducem într-un deficit caloric. Dar dacă vrem să avem o slăbire sănătoasă pe termen lung și sustenabilă pe tot restul vieții, nu numărăm caloriile. Numărăm numărul de mese, încercăm să
stăm într-un echilibru, eu oricum nu recomand dietele. Ceea ce fac în cabinetul meu este ghidare de schimbare a stilului de viață și a stilului cum ne alimentăm, când ne alimentăm, cum ne alimentăm. Iar număratul caloриilor eu nu-l fac și nu-l recomand. Ok. Dana Daniel a întrebat cum reușești să fii așa de pozitivă? Cu ajutorul Întreabă. bunului Dumnezeu, cu ajutorul familiei mele, am o susținere enormă și soțul meu și copiii mei, înainte de orice, îmi dau... Sunt sursa ta de energie. Da, sunt sursa mea de energie, familia mea și inclusiv prețioasele mele, pentru că eu așa le numesc. Prețioasele mele îmi dau puterea să smile. Claudia Daj întreabă aici, dacă ar fi să alegem doar un lucru important în urmarea unei diete, care ar fi acela? Decizia și, în primul rând, cunoașterea de sine. De ce vrem să pornim un proces de slăbire? Acum știm cu toții de ce vrem să pornim. Să arătăm mai Ca bine. să arătăm mai bine pentru avem Instagram, kilograme. pentru social media. Nu. În momentul când doar acela este răspunsul, nu este ok să pornim un proces de slăbire, pentru că va fi un proces anevoios. Eu întotdeauna spun la orice început de program cu orice pacientă să știți că este un drum foarte greu, un drum foarte nevoios, dureros chiar, pentru că ai momente în care vrei să renunți, ai momente în care efectiv nu-ți mai vine să mănânci sănătos. Mhm. Pentru că schimbarea stilului de viață este foarte greu. În momentul când avem atâtea tentații în jur și în care avem la îndemână, iei ceva de mâncare și ai băgat în microunde și ai mâncat, care de fapt aia nu este doar o mâncare, este E foarte nociv. balast. Da. Eu așa-l consider. Mimi Peterson întreba dacă e ok înfometarea, dar cred că ai răspuns deja Da, nu, la nu. faza cu Cu fasting. fasting. Nu este ok Da, înfometarea. și tot ea și împreună cu Anca Munteanu, aici e o întrebare mai mult I-am feminină. răspuns în privat. Vrei să o pun aici? Da, Să nu, răspund și bineînțeles, altor o femei? răspund, da, bineînțeles. că o să vă- Întrebau alimentația în perimenopauză și menopauză. Pentru alimentația în perimenopauză și menopauză, acolo am scris. Și am scris 2 cărți. Sunt în acest moment în format PDF, e-book-uri. Am scris 2 e-book-uri. Încă i-am răspuns și am cerut adresa de e-mail, i le-am trimis în e-mail. Unul din ei este deja printat, celălalt urmează să fie printat, este mai stufos pentru că acolo este un program, efectiv, cum ai lucra cu mine 1 la 1, să te învăț să schimbi stilul de viață. Și ce am adus aici cu mine este un ghid pentru echilibru hormonal. Ok. L-am scris, editat, făcut absolut tot de mine când eram în spital. Deci am avut cu mine laptopul și am stat și l-am făcut, am scris puțin și despre mine și tot ce înseamnă hormoni, iar spre final am pus în aplicare un program, Arma Secretă pentru echilibrul hormonilor fericiți. Este un program în care dacă am introduce doar niște simple semințe, eu l-am numit ciclu semințelor, în viața noastră, ne-am putea echilibra perioadele de perimenopauză și a menopauzei inclusiv. Dar cine o să-și dorească să aibă acest ghid, mă găsesc pe Precious Life sau chiar pe contul meu privat Briana Maximoae și îl trimit cu mare drag în e-mail. Este gratuit. Acest ghid pentru echilibru hormonal îl ofer gratuit. Nu percep nicio taxă. La fel cum, de altfel, și lucrez cu pacientele mele care au probleme de sănătate cronică, cancere, diferite alte afecțiuni. Eu nu percep nicio taxă. Tot ceea ce ghidez, tot ceea ce îndrum spre alte institute sau spre alți medici de medicină integrativă sunt sfaturi gratuite pentru care eu nu percep bani. Eu nu m-am confruntat să primesc sfaturi gratuit,
orice sfat l-am primit a fost plătit. Contra cost. Da. Și în momentul când am văzut că acele lucruri nu funcționează, atunci mi-am spus că eu voi ajuta oamenii fără să le iau un ban. Și o fac. Felicitări. Mulțumesc. Îți mulțumesc pentru treaba asta. Am simțit nevoia să-ți mulțumesc că ajuți oamenii, pentru că nu mulți oameni știu să zică mulțumesc, nu mulți oameni sunt care să facă lucrul ăsta gratis și consider că Este nevoie foarte este... mult pentru că pe lângă că tu ca om te confrunți cu o boală care este greu de digerat, pentru multe persoane este greu de digerat doar să spui cancer. Da. Unele persoane nu știu cum să gestioneze acest diagnostic. Da, păi să le mai cer și bani, sume exorbitante. Crede-mă că eu am stat doar de vorbă cu cineva și îmi cerea undeva la 2000 de euro în România să-mi facă nu știu ce fel de protocol care cu siguranță o să mă ajute. Am ajuns și la Institutul Hipocrate din Statele Unite. Chiar au venit aici în UK, am cunoscut. Sumele ca să ajungi la Institutul Hipocrate în Statele Unite, în Florida, depășesc 10.000 de lire. Wow. Niște sume exorbitante. Și atunci mi-am zis, nu voi promova niciun fel de supliment. Eu și în programele care le am cu pacientele care nu au probleme de sănătate atât de grave și care lucrează cu mine 1-la-1. Pe ele, da, într-adevăr, am o sumă, dar o sumă modică care ele o plătesc în rate. Adică programele mele se pot plăti în 3 rate. Am pacientele care îmi plătesc și toate. Adică majoritatea fetelor mi-au plătit programul în rate pentru că așa am decis eu. Le-am spus, faceți prioritate din sănătatea voastră, investiți în voi, în a vă schimba stilul de viață, în a învăța a mânca sănătos. Incorporați acest stil de viață și în viața familiei voastre, a copiilor voștri, a soților voștri, și o să vedeți schimbări. Și am schimbări frumoase, povești frumoase. Comunitatea mea, grupul pe care ți-am dat ad, nu este foarte mare, pentru că nu mi-am dorit să fie mare, nu este public. Acolo sunt majoritatea pacientelor mele, cu care am lucrat 1-la-1 și cu care lucrez în continuare. Iar partea aceasta oncologică și partea în care lucrez cu pacienți care au boli cronice este mai privată. Acolo sunt grupurile în care este un grup mai mic, chiar foarte privat, în care acolo nu am expus, pentru că foarte multă lume nu-și dorește să fie expusă și este de înțeles, dar sper ca în curând să schimb și aici un pic mai mult, mai ales în comunitatea noastră românească. Acolo pregătesc o surpriză din toamnă. Super. Briana, îți mulțumesc foarte mult că ai luat parte la podcastul meu. Ne-am lungit puțin, știu. Nu-i nimic, sincer, îl întrebasem pe Iulian cât am filmat la un moment dat și nu-mi venea să cred ce repede a zburat timpul. Îți mulțumesc pentru toate informațiile prețioase pe care ni le-ai dat. Mulțumesc și eu pentru invitație. Sper să învețe cineva, adică persoanele care se regăsesc, sper să învețe din experiențele tale. Și în același timp sper că a fost un podcast educativ pentru... Așa îmi doresc și eu și așa sper să... Asta ne-am dorit de la început, da. Și îndemnul meu este, dacă au nevoie de ajutor, să ceară ajutor. Dacă nu pot eu să-i ajut, îi pot îndruma spre alte persoane care îi pot ajuta și îndruma. Persoane care nu o să le perceapă taxe exorbitante. Eu nu mi-am clădit un business în a face bani. Eu mi-am clădit o comunitate prețioasă, de precious life, adică viața este prețioasă, efectiv a arăta că viața este prețioasă. Cum să pot ghida femeile să-și recâștige sănătatea, cum să-și poată redobândi armonia în familiile lor, cum pot să își găsească sănătatea, pentru că fără sănătate nu putem avea nimic. Viața noastră este atât de prețioasă și atât de importantă în ochii lui bunului Dumnezeu, dar noi uităm acest lucru. Uităm și asta îmi doresc să transmit. Să ne regăsim și există speranță, așa cum eu încerc să inspir
De multe ori am avut tendința să fac eu un video, un reel, cum arătam și cu ce nu se vede pe social media. Poți să faci lucrul ăsta. Dar nu am făcut-o și nu o să o fac. Știi de ce? Pentru că am depășit acel moment și vreau doar lumea să vadă că prin zâmbet, prin încurajare, prin exemplul meu propriu, putem ajuta. Acum, cât ne îngăduie Bunul Dumnezeu. Nu o să mă mai tind. Că cum îmi spunea la început, dacă este să povestim până mâine. Nu nimic. Îți mulțumesc încă o dată pentru că ai venit. Îți mulțumesc pentru toate informațiile valoroase pe care ni le-ai oferit. Și acestea fiind spuse, vă mulțumim dacă a stat până aici și sper că a stat până la final. Vă mulțumim, nu uitați să dați subscribe, nu uitați să dați un share pe toate platformele de socializare. Mulțumim Iulian de la Nightlands pentru munca din spate. Faptul că vedeți aceste episoade se datorează mare parte lui Iulian. V-am pupat!